Hai de mamă cu biciul în mine. Aha, zi babăre. Hai că n-am ascultat de tine, măi. Hai că de tine d-ascultam. Aha, zi babăre, ai ce mai fericit eram, măi. Gata, șeful? Haideți că e 7:30, e lume pe plajă Buluc. Și mai... Acum s-a consumat, nu zic că ați făcut consumație frumos. Da, sigur. Da, aveți noi treabă, e... Haideți, domnul, și spuneți că aveți noi de făcut borderourile astea. Trebuie să se încheie situațiile. Sigur. Facem o miză în plasă, avem botezul ăla de seară. Băi, diseară trebuie făcut. Ce miza în plas, șeful, pe eu când mai fac curățenie? Eu trebuie să fac curat întâi. Mai stăm aici. Băi! Stați aici până spun eu, clar? Eu nu beau fără motiv, măi. Ia toarnă, măi. Toarnă, mă, toarnă. Am un necaz mare, mă. Șeful, domnul senator, acum vă spun sincer, chiar nu merită pentru o femeie. Și nu vă supărați, dar e bătrână rău de tot, nu vedeți ce față are. Băi, e mama, măi. Domnul senator, cu necazul, zic. Haide, nu ne ziceți nouă, poate scăpați de el și plecăm și noi acasă? Ce, poate? Mă, băiatule. Ai zis acasă, ai zis? Acasă, de la acasă am fost și eu și de aici mi s-a tras necazul ăsta. Că am vrut să mă duc acasă să o văd pe sărmana mea mamă. Și atunci am pățit necazul, nu mai văzusem de 2 ani. Domnul senator, stați așa, că și la mine s-a întâmplat la fel. Numai că am găsit un medicament, s-a ridicat imediat pe picioare. Du-te, mă, lasă-mă, ăsta nu înțelege nimic. Trimite-l, mă, de aici la bucătărie. Dar ziceți-mi mie că eu mai înțeleg. Băi, băiatule, deci tu nu înțelegi, eu nu mi-am mai văzut mama de 2 ani, am înțeles. Alaltă ieri m-am hotărât să mă duc acasă, am vorbit cu un coleg să-mi țină locul la Parlament, mi-am luat bilet și m-am dus la gară. M-am dus la gară, m-am uitat unde e trenul, la ce linie, m-am dus către tren, m-am urcat în tren. Dar luați-o de când ați coborât în tren. Am coborât din tren în mica mea gară din orășelul meu natal de munte. Bă, băieți, mă, era nimic schimbat, erau băncile la fel, era ceasul de la gara la fel, era și impegatul de mișcare, era acel... Apropo de mișcare, deci care e următoarea mișcare pe care ați făcut-o? Așa, exact. Băi, m-am dus pe terasa din fața gării. Eram așa, emoția revederii, m-am gândit să mai mă liniștesc și eu m-am așezat la o masă și am comandat o cafea. Băi, mă uitam pe strada de erau concitadinii mei, se plimbau încolo, încoace, treceau pe lângă mine. Pe mulți vă spun, îi cunoșteam de când eram, uite atât. Pe cuvântul meu atât îi cunosc de mult. M-am salutat cu ei, ea m-a întrebat de sănătate, de una, de alta, de familie, de copii, de fiecare, așa și... Bă, băieți, așa. Nu vă spun, mă, băieți, eram atât de fericit încât mi-am mai comandat o cafea. Sorbeam cafeaua și în timp ce sorbeam cafeaua m-am mai întâlnit cu un coleg de liceu, m-am mai întâlnit cu un fost coleg de serviciu, m-am mai întâlnit cu un fost coleg de generală. Dar întâlniți-vă și cu mama dumneavoastră, vă rog eu, că vin turiștii la masă la 8:30. Cât ai? 8:30 ai zis? 8:30. Ține minte vorba asta, deci 8:30. Exact la 8:30, că mă uitasem la ceas să mă duc să plec și eu acasă sau... Exact în momentul ăla mi s-a întâmplat necazul. Deci, exact la 8:30 m-am uitat întâmplător pe trotuarul celălalt și acum, atenție, pe cine am văzut pe trotuarul celălalt? Pe mama mea. Am văzut-o pe mama care se pregătea să traverseze strada pe la semafor. Măcar era verde. Era verde. Mama s-a uitat în stânga, s-a uitat în dreapta, a pășit încet pe carosarie. Am zis, dar să pășească mai repede, că prinde roșu în mijlocul străzii. Nu, măi, a prins tot verdele, dar exact în momentul în care se pregătea să pună piciorul pe trotuarul celălalt. Să nu spuneți că și-a scrântit piciorul. Și mergem și la spital. Măi, mama nu și-a scrântit piciorul, slavă Domnului. Nu, ce bine. Deci nu și la scânt. Da, în schimb, mi-a frânt mie inima. Mi-a frânt inima, pentru că, atenție, exact
în acel moment, când a pus piciorul pe trotuar, mama s-a oprit, s-a uitat la mine și pe urmă a trecut pe lângă mine fără să mă recunoască. Băi, deci înțelegeți? Da. Nu m-a recunoscut propria mea mamă. Domnul senator, eu dacă nu mă recunoștea mama și trecea pe lângă mine, 3 zile și 3 nopți stăm și beam. Bă, tu știi că ai dreptate. Ia mai punem o ladă la rece. Haide, muzica mai, gata! Te lamă cu biciul mine. Zi, măi. Aha, că n-am ascultat de tine, măi. Așa e. Că tu care m-ai născut, aha, nu mai recunoscut, Nici eu. măi.